Suntem live. Bună seara! Un anunț important pentru toți patrioții, pentru toată țara. Domnul Dumitru Coarnă, deputat independent, are un anunț important în această seară și îi mulțumesc pentru prezență. Știu că e foarte obosit domnul Coarnă, dar iată, și-a făcut timp să stea de vorbă cu noi. Bună seara, domnule Coarnă! Bună seara! Pentru dumneavoastră, oricând cu drag, că mi-ați fost aproape și când mi-a fost greu și eu, în general, nu uit lucrurile astea, pentru că nu mi-a fost ușor. Oamenii care spun adevărul de cele mai multe ori rămân singuri, pentru că societatea noastră nu acceptă tipul ăsta de adevăr, nu acceptă tipul ăsta de dreptate și atunci te izolează. Eu o să fie din ce în ce mai greu, domnul Coarnă. O să fie din ce în ce mai greu. Știți cum e că în momentele astea de criză profundă, cei care spun adevărul fac o revoluție. Cam asta este principiul pe care îl înțeleg eu că se întâmplă astăzi cu noi. Adică în momentul în care enunți un adevăr, deja e revoluție. Da, anunț un anunț simplu. Am negociat, am discutat cu doamna Diana Iovanovici-Șoșoacă. O să o susțin în campania pentru candidatura la prezidențială din România și eu probabil că o să candidez la Camera Deputaților locul 1 pe partid la Călăraș. Cam astea sunt discuțiile pe care le-am avut cu doamna Șoșoacă. Ne-am înțeles din prima, nu au fost niciun fel de discuții, totul a mers foarte bine, a mers cu multă eleganță și cu mult discernământ, deci nu au fost niciun fel de pierdere. V-ați înțeles bine cu doamna Șoșoacă? Da. Pentru că ați susținut aceleași lucruri, deci eu v-am urmărit activitatea. Da? Eu m-am înțeles bine cu doamna Șoșoacă de când sunt în Parlament, am avut foarte multe acțiuni comune, inclusiv prezența mea la ambasada Rusiei se datorează tot doamnei Șoșoacă, deci împreună am fost. Plus că amendamente și toate discuțiile care le-am avut în Parlamentul României, legile, justiție și altele, am colaborat cu doamna Diana Iovanovici-Șoșoacă și să știți că mă gândeam așa înainte de a lua decizia asta și analizam lista de candidați pe care îi avem astăzi în România și vă spun la modul sincer că singurul om care are principii și care merită să fie votat de români, cu toate bunele și cu toate relele și cu toate discuțiile astea din spațiu public, că sunt anumite interese ca să o denigreze pe doamna Șoșoacă, este singurul candidat care corespunde și răspunde cerințelor mele este Diana Iovanovici-Șoșoacă. Acum hai să le dăm gir și celorlalți, pentru că toți au niște calități, altfel nu s-ar fi aflat. Eu mă raportam la mine, eu mă raportam la valorile mele, eu mă raportam la mine. Și am spus că în opinia mea. Domnul Coarnă, în primul rând, dacă n-ar fi fost aceste vizite la ambasada Rusiei, cred că v-ar fi susținut toată România, fără excepție. Oamenii, în schimb, sunt puțin sceptici pentru că au fost aceste vizite la ambasada Rusiei. Și vreau să le lămurim, după care vreau să intrăm în alte probleme, pentru că avem un război la graniță care se apropie. Un președinte care vrea să-și ia vacanță. Am aici Constituția, domnul Coarnă. Nu sunt jurist și o să vă rog să ne lămurim pe Constituția României, pe articolele din Constituție. Le-am citit ca un simplu cetățean și o să vă rog pe dumneavoastră, ca expert în drept, să mă lămuriți, că eu am niște întrebări fără răspuns. Apropo de vacanța președintelui sau de postul vacant. Bun, dar haideți întâi să o lămurim pe asta cu ambasada Rusiei. De ce v-ați dus acolo? Pentru că lumea consideră că sunteți putiniști, da? Și de asta nu aveți girul Europei, ca să spun așa. Mă rog, e o chestiune de geopolitică, înțeleg că dacă vreți să discutăm apropo despre polii de putere, haideți să vorbim puțin despre lucrurile. Ce a făcut Europa cu România în ultimii 30 de ani, n-au făcut cele 3 mari imperii în ultimii 500 de ani. Europa practic a devalizat România în 30 de ani cu o repeziciune fantastică. Și dacă vreți, pot face această demonstrație oricând și oricui. Ca idee. 2. Da, avem toate dovezile din lume, adică începând cu resursele pe care ni le-au luat cu titlu gratuit, unde vreți să ajungem? Uitați-vă, ne-au luat resursele, ne-au luat transportul de energie, ne-au luat băncile. Ce dovezi mai mari decât asta doriți? Vreți dovezi mai multe? Discutăm. 2. Prezența mea la ambasada Rusiei a fost în 2022.
în condițiile în care a fost declanșat acest război pe care îl avem și astăzi la graniță cu Ucraina. Am avut două teme principale, neutralitatea României și un proiect de pace și doi, s-a discutat și despre eventuala restituire a tezaurului României. Am fost împreună cu doamna Șoșoacă și alți doi colegi parlamentari, o singură dată la Ambasada Rusiei, unde am abordat aceste două teme. Noi am făcut la momentul respectiv acea declarație și acel memoriu pentru pacea de la București. Am făcut solicitări să fim primiți la mai multe ambasade, printre care Rusia, Ucraina, America și așa mai departe. Singurii care au răspuns pozitiv au fost cei de la Ambasada Rusiei, ne-au invitat. A fost o întâlnire de 2 ore, din care eu cred că am participat în ultima oră, dar nu asta e problema de fond, am fost acolo. Discuțiile au fost fix în logica războiului, fix în faptul că noi susținem neutralitatea României și că nu ne dorim o confruntare militară cu Federația Rusă, pentru că nu avem interese în acest război. Și doi, s-a discutat și despre această posibilitate a restituirii tezaurului României. Asta a fost discuțiile, două mari discuții. Dacă am greșit, acum a fost o discuție publică, nu a fost nimic ascuns, tot a fost la vedere. În calitate de demnitar am făcut acele scrisori către ambasadele din România. Singura care a răspuns apelului nostru a fost Ambasada Rusiei. Dacă sunt întrebări suplimentare, cu drag. Alte teme și alte discuții nu au fost la acea ambasadă. Rog la Dumnezeu ca domnul general Rog, Ministerul Adevărului, să nu ne oprească live. Nu știu dacă mă înțelegeți. Da, înțeleg. Nu vorbesc de faptul că când spuneam eu că tot ceea ce vorbim aici, domnul Coarnă, dar riscăm ca în momentul acestei transmisii să fim întrerupți, tăiați, să ne se taie toate canalele de comunicare. Vă dați seama la ce ne expunem doar pentru că dumneavoastră aveți un punct de vedere alternativ. Vreau să vă mai întreb un lucru, pentru că s-au făcut speculații în spațiul public. Sunteți agent al Rusiei? Doamna Șoșoacă este reprezentanta Rusiei? Eu nici limba rusă n-am studiat limba rusă în școală, deși aș fi putut să o studiez, pentru că în perioada aceea se făcea limba rusă. Eu am făcut franceză-engleză, așa a fost să fie. Doi, în viața mea nu am fost în spațiul ex-sovietic, cu excepția Chișinăului, unde am fost de 2-3 ori în raport cu sindicatul pe care l-a condus mulți ani, pentru că aveam acolo un sindicat care era afiliat. Și cam atât astea sunt relațiile mele cu... Nu trebuie să vă uciți dumneavoastră, că vin ei la dumneavoastră. Păi, doamnă, la mine nu au venit. Adică... N-a venit nimeni. Hai să vă explic ceva. Eu am fost pe eu am fost pe monitorizare totală. Tot timpul am fost pe monitorizare totală. Dacă eu aveam o problemă, vă dați seama, haideți să fim serioși și vă aduc compromat. Asta ați fost. Vă aduc dovezi. Am dovezi unde am fost pe monitorizare totală. Și dacă era o problemă de tipul ăsta cu mine, vă dați seama că... V-au urmărit, v-au monitorizat, au fost să vă caute bube în cap și n-au găsit. Doamnă, eu țin cu țara mea. Eu țin cu România, eu de asta am fost la Ambasada Rusiei, m-aș duce oriunde, la oricare ambasadă din lumea asta, pentru a menține pacea în țara asta. Nu-mi doresc război, nu doresc ca ai noștri copii, ca ai dumneavoastră copii, să meargă să fie carne de tun într-un război care nu e al nostru. Și până la urmă suntem în secolul 21, uitați-vă cum se poartă războaiele. Despre ce vorbim? Dacă cineva își dorește altceva, este problema lui. Eu nu doresc ca această țară să fie distrusă. Da, știu. Să fie distrusă din orgoliile unora și din anumite decizii politice care nu aparțin României. Sunt anumite decizii, când vorbim de acest globalism extrem de agresiv pe care încearcă să îl implementeze câteva familii în lumea asta, și acolo ajungem. Discutăm despre Ucraina, discutăm despre acele cereale care aparțin unor familii din America. Uitați-vă și inundațiile astea, dacă le analizăm un pic, au venit doar pe România, Polonia, Cehia, Austria, pe Ucraina nu. De ce? Păi îmi explic, pentru că eu mi explic că vorbim de niște inginerii climatice. Eu cred că aici a fost o intervenție și această furtună a fost dirijată de către... De HARP? Da. De HARP. De HARP, da. N-am vrut să pronunț eu, dar da. Da, pentru că dacă spui adevărul, dacă spui niște lucruri, să zică lumea că ești nebun sau că ești agent sau că ești putinist sau că ești... Și încerc să fiu atent la cuvintele pe care le folosesc, încerc să fiu echilibrat, încerc să găsesc acea soluție de mijloc, dar cu mențiunea că nu voi renunța la adevăr, la dreptate și la țara mea. Vă felicit pentru asta. Deci credeți că toate aceste inundații sunt efectul tehnologiei HARP, care este experimentată pe teritoriul României de niște forțe străine, da?
Până acum am zis corect, da? Dar se și vede, este evident lucrul ăsta. Uitați-vă că nu doar inundațiile de zilele astea care au fost catastrofale, uitați-vă că au nenorocit acolo localități întregi în județul Galați. Dar uitați-vă la anii de secetă, că avem 4 ani de secetă consecutivă în România. 4 ani de secetă consecutivă. Aia înseamnă că trebuie ca ai noștri agricultori să fie aduși în faliment, pentru că, ce să vezi, o familie mare care conduce lumea asta are cumpărat aproape 48% din arabiile Ucrainei, da? Iar acele cereale sunt ale acelei familii. Sunt 3 firme care au cumpărat din Ucraina, le-au cumpărat inclusiv. Am văzut o intervenție a lui datoria suverană în Parlamentul European, spunea că aceste cereale sunt infestate, nu sunt conforme. Da, dar am discutat la momentul respectiv. Nu respectă normele europene, nu respectă tot ceea ce românii și agricultorii din România respectă și asta sunt costuri suplimentare, da? Dar acolo în Ucraina nu se respectă aceste lucruri și sigur că au costuri de producție mai mici decât. N-am înțeles. Cum vă explicați obediența autorităților de la București? Au fost aleși. Cum spunea Ciolacu, că au fost aleși de Dumnezeu. Nu, au fost aleși de familia Rothschild, au fost aleși de ăștia. Că Dumnezeii lor sunt cei care, globaliștii ăștia, Dumnezeul lui Ciolacu, al lui Ciucă și al lui Iohannis. Ei au fost aleși de oamenii ăștia care conduc lumea și care încearcă să implementeze acest sistem globalist, neomarxist, neocomunist, prin care se spune nu, că nu vei avea nimic și vei fi fericit. Acolo o să merge spre a nu avea nimic, a trăi într-o depravare totală, sub efectul unor anumitor droguri și să fii sclav, așa, o formă de sclavie modernă. Am înțeles, domnul Coarnă, deci peste 2-3 luni cetățenii din țara asta vor pune ștampila pe numele dumneavoastră. Ajungem la alegerile prezidențiale care vor fi în noiembrie. Încă o dată spun, eu recomand tuturor să voteze Diana Iovanovici Șoșoacă. Uitați-vă pe acea listă, analizați personal și profesional pe fiecare dintre candidați și o să vedeți că, cu excepția doamnei Șoșoacă, toți au Dumnezeii lor. Au Dumnezeii lor din vest, nu Dumnezeu din cer. Doamna, să știți că Dumnezeu e unul singur. Pe toată lumea. Da, dar ei au alți Dumnezei. Domnul Coarnă, cum o caracterizați pe doamna Diana Iovanovici Șoșoacă? Dați-mi 3 calități ale doamnei Diana. Păi e un om consecvent, un om cu știință de carte, un om aplicat, un om care respectă ceea ce spune. Am văzut-o în Parlament, am avut acțiuni comune de 4 ani de când o cunosc eu. A rămas consecvent acestor principii. Nu a făcut pași nici în lateral, nici în spate, chiar dacă de foarte multe ori a fost atacată în spațiu public, a fost jignită, a fost tărfelită imaginea familiei și așa mai departe. Dar a rămas consecvent, a rezistat. Sincer, chiar e de admirat pentru lucrul ăsta. Bun, a avut doamna Șoșoacă o intervenție în Parlamentul European, unde, s-a scris în toată presa că n-a fost în regulă, că a apărut cu botniță, că a acuzat cu gol după ea, dar de fapt dânsa spunea că n-a fost în regulă ce s-a întâmplat în pandemie. Doamnă, sunt 2 lucruri acolo. Sunt 2 lucruri. Odată, dacă nu ai atitudinea asta, nu ești ascultat. Eu vă spun din Parlamentul României. Dacă nu ai atitudinea asta, nu ești ascultat. Nu ești lăsat să vorbești. Nu ești ascultat. Bineînțeles că ești sancționat. 2. Pe mine mă interesează mai mult fondul problemei. Pe mine mă interesează mesajul transmis de Diana Iovanovici Șoșoacă. Mesajul ei era unul curat, corect, și eu cred în acel mesaj. Eu sunt adept. Adică ea practic a făcut scandalul ăsta ca să o analiză. Ea a făcut scandalul ăsta odată că nu era lăsată să vorbească. 2. Mesajele pe care ea le-a transmis, chiar dacă unii spun că nu trebuia să se manifeste în felul ăla, sunt mesaje curate, sunt mesaje corecte, sunt mesaje adevărate. Pe mine asta mă interesează, fondul problemei, dincolo de toate aceste încadrări. Am înțeles. Felicitări, domnul Coarnă. Acum, vreau să vorbesc un pic despre dumneavoastră. S-ar putea spune că mulți le acuză, de exemplu, pe domnul Terheș sau pe alți politicieni, da? Că domnule au trecut pe la mai multe partide. Și dumneavoastră ați trecut pe la mai multe partide. Da. Deci ați fost în primul Și o să mai trec. Și o să mai trec. Plecați și de la doamna Șoșoacă. Nu, am spus, lăsați-mă să termin fraza. O să mai trec până găsesc ceea ce îmi doresc eu de la un partid politic. Dar ce vă doriți de la un partid politic? Îmi doresc un partid politic care să reprezinte corect România, care să respecte legea, care să respecte banul public, să respecte bugetul, să nu fure, oameni serioși care să pună în aplicare tot ceea ce ne dorim noi de 35 de ani. Asta îmi doresc. Aveți dreptate. Aici vă susțin 100%. Să știți că ăsta e motivul
pentru care am făcut, cum să zice, pe dracu ghem, peste tot pe unde am lucrat, să facem aceste emisiuni ca vocea dumneavoastră să fie auzită. Pentru că sunt de acord cu aceste principii ale dumneavoastră. Întrebarea e următoarea. Bine, nu știu dacă voi plecați de la partidul doamnei Șoșoacă după noiembrie-decembrie 2020. Eu sunt un om consecvent și corect. Dacă lucrurile merg și funcționează în aceeași logică, nu plec. Uitați-vă, doamna, hai să vă spun altfel. Uitați-vă în cariera mea. Uitați-vă în cariera mea câte locuri de muncă am avut. Nu numai puțin, câte locuri de muncă am avut eu. 3 locuri de muncă, doamnă, am avut 3 locuri de muncă în 43 de ani. Da? Am lucrat 15-20 de ani la același loc de muncă. Aia spune totul despre mine. Unde ați făcut performanță? Nu am făcut performanță, corect. Da. Bun. Da. Acum, de când cu politica, deci dumneavoastră în cariera dumneavoastră de polițist, de lider al sindicatului polițiștilor, v-ați făcut treaba 100%. Și aici sunt de acord cu dumneavoastră și vă susțin. Ați demascat corupția, i-ați arătat pe liderii grupărilor teroriste, da? Care aduc droguri, care aduc tot felul de nenorociri, care fac de fapt rău României. Aici, jos pălăria, domnul Coarnă, vă admir. În politică, în schimb, ați schimbat 3-4 pălării. V-ați dus la PSD, de la PSD la AUR. Hai să luăm un știu. La PSD, ascultați-mă un pic. La PSD am fost exclus, nu am avut niciodată partidul meu eu. La PSD am fost exclus după vizita de la ambasada Rusiei. Nu, și mai era ceva, că nu v-ați înțepat. Eu n-am avut partidul meu niciodată, n-am avut eu partid. Eu nu am vaccinat, că mi-ați povestit la un moment dat că vă puneau să vă duceau cu un autocar la la PSD ne urcau cu autocarul să ne vaccineze la mall. Și eu spuneam, nu mulțumesc frumos, nu vreau să fiu ministru. Și m-au exclus, vă dați seama. Eram singurul din grup care nu mergea la vaccinarea asta. Era o vaccinare televizată, să vadă lumea că noi dăm exemplu. Și eu am spus, eu nu dau exemplu morții, dați-l voi. Eu n-am dat exemplu morții, chiar dacă a trebuit să plătesc. Am plătit prețul ăsta, dar am conștiința curată. Asta a fost motivul principal pentru care, de fapt, s-a mai multe motive au fost la PSD. A fost povestea cu vaccinul, povestea cu pensiile, povestea cu energia. Eu la pensii la fel am spus de atunci. Eu nu ies la televizor să mint oamenii. Uitați-vă ce se întâmplă acum despre energie când au aplicat aceste legi. Au modificat legea offshore, am spus că o să majorați prețurile la energie de 10-12 ori. Asta spuneam în 2021, eu, 2022. Lucruri care se întâmplă acum, toate facturile astea de 10 ori suportate de către noi sunt gestionate și generate de PSD-PNL. Ca să fim foarte clari. Eu atunci m-am opus. Eu votam întotdeauna împotriva deciziilor politice ale PSD. Am singurul deputat PSD care votam așa cum îmi dicta mie conștiința. În culise și îmi povesteați toate lucrurile. De adevărat că vă dădeau pe foaie sau cumva vă suna cineva să vă spună, domne, în privința energiei trebuie să spui asta în mod public. În privința pensiilor, discursul este ăsta. În privința, nu știu, a vaccinării, discursul e ăsta. Vi se dădeau directivele astea? Bineînțeles că da. Aveam punctaje. Eram singurul care nu le respecta. Adică eu din acele punctaje, vorba unui profesor de-al meu, luam ce era bun. Ce era rău, nu. Și le spuneam, asta nu e în regulă. Păi de ce? Și le și motivam de ce. Nu e în regulă, eu nu fac lucrul ăsta. Pentru că pe mine oamenii m-au trimis în Parlament să-i ajut, nu să-i fur sau să-i mint. Voi mă pune să-i fur și să-i mint. Eu nu pot să fac lucrul ăsta. Excludeți-mă. E treaba voastră, dar eu în cârdășia asta penală, în măcirla asta nu intru. Și n-am refuzat să intru. Aici, jos pălăria, domnul Coarnă, v-am admirat, v-am susținut. Cum am putut eu, ca simplu cetățean, am fost lângă dumneavoastră. V-ați dus la AUR, da? Ce s-a întâmplat la AUR? Păi, doamnă, la AUR am încercat să construiesc corect, așa cum zice legea. Știți că vorbeam, legea 14, statutul. Am înființat organizații, 1000 și ceva de membri, cotizație plătită la zi prin virament bancar, așa cum scria legea. Nu prosteala aia, vorba lui Tudor Barbu cu cardurile, că acolo nu aveau calitate de membri, erau niște donații. V-ați văzut ce se întâmplă acum cu partidul ăsta? Sunt multe nereguli acolo, dar văd că nimeni nu vrea să constate. Și în momentul în care le-am trimis pachet la București, cererile de înscriere, le-am trimis la București dovezile că am plătit cotizația prin virament bancar, le-am trimis la București toate documentele în conformitate cu legea 14 și cu statutul partidului AUR și am fixat o dată pentru organizarea de alegeri județene, mi s-a spus că nu.
și sunt niște zvonuri prin Călăraș că s-ar fi fost plătit un preț de 400.000 de euro ca eu să fiu scos din joc de acolo. Eu am înțeles lucrul ăsta. Nu mai puțin sta să termin fraza și după aia mă întrebați. Eu am înțeles jocul ăsta și am spus, domnule, dacă eu nu plec astăzi din partidul ăsta, înseamnă că fac niște jocuri criminale împotriva propriului meu popor, pentru că nu poți să fii alături de un om care nu-și respectă propriul statut. Nu pot. N-am cum să susțin pe un Simion care nu-și respectă propriul statut și vrea să fie președintele României. Păi ăsta, când nu o să ajungă niciodată, că i-am văzut valoarea, dar dacă ar fi, prin absurd, ne-ar împușca la propriu. Bun, da, stați puțin. Vorbiți de niște sume mari de bani, aproape jumătate de milion de euro, plătiți de către o persoană. Sunt zvonuri de acolo, plătiți din zona PSD-PNL ca să mă scoată pe mine, pentru că ajunsesem în sondaje la 40% și eram în pericol pentru cele două mari partide din Călăraș. Nu dea PSD-ul atâția bani, de unde să aibă PSD-ul banii ăștia? Vai de capul, fiți serioasă. Hai să mergem vorba lui Iordache la altă întrebare. Haideți că... Păi nu, da, eu știu că în perioada aia am făcut emisiuni, mi-ați povestit de diverse filiale. Hai să lămurim un pic povestea. Cum să intră pe o listă la un partid cu șanse pentru următoarea legislatură? O spunem pe bune. Eu vă spun așa, la PSD eu nu am dat absolut nimic, sunt sincer că aș fi putut să mint dacă doamne mi-au cerut bani. Nu mi-au cerut bani. Singura sumă pe care ne-au cerut-o în campanie electorală a fost de 5.000 de euro pentru candidații de pe locuri eligibile. Deci, practic, 5.000 de euro am dat eu cotizație și, sigur, suma pe care am primit-o de la buget pentru campanie electorală, că știți că acolo e o sumă până la 60 de salarii minim brute pe țară. Și ne-au dat banii înapoi. Deci, PSD mie nu mi-a cerut, cu excepția celor 5.000 de euro, absolut nimic. Care vi-o dă înapoi. Da, banii ceilalți mi-au fost restituiți. Prieteni de cunoștințe care vor și în politică. Și mă întreabă, cât e scorul? Cât ar trebui să plătesc să intru și eu în Parlament? Da. Păi, de exemplu, circulă zvonuri pe lauri de 100.000, de 200.000 de euro. Acum la Călăraș și-a scos pe unul după listă, îl pune pe altul. Adică i s-a cerut... Nu dau nume, că nu vreau să le fac reclamă. Nu, că nu-i cunoaște nimeni și le fac reclamă. Nu merită. Să stea acolo în anonimat. Să stea în anonimat. Nu le fac eu reclamă. Că și reclama... Asta vreau să vă întreb. Dom'le, e ca la piață, e pe bani? Da. La aur e pe bani, da. Da. Dar ce? Toată lumea știe. Toată lumea bună știe. Dar la doamna Șoșoacă nu e pe bani? Doamne, încă o dată, eu sunt de 3 zile am vorbit cu femeia asta, nu s-a fost nicio discuție de bani, cu excepția banilor pentru campanie electorală pe care să ne restituie bugetul. În rest, nu au fost discuții de tipul ăsta, nu. Am înțeles. Bun. Sigur că trebuie să susții campania financiară, pentru că Partidul SOS este un partid finanțat, cum e Partidul Aur sau celelalte partide. Acum știți mai bine ca mine, că ați mai trecut prin campanii, domnul Varnă, că la secția de vot, da, dacă nu ai observator, dacă nu ești partid parlamentar, dacă nu ai banul... Trebuie să susții. Cu ce îi susții? De unde? Încercăm să găsim variante mai puțin costisitoare și cu eficiență maximă. Sunt soluții cu ONG-uri, vedem. Are filiale în teritoriu, are organizații. Eu am văzut că am fost la o singură întâlnire unde am văzut majoritatea județelor erau reprezentate. Pentru că au fost 2 întâlniri succesive, una la Tulcea, una la București. La Tulcea nu am fost eu și am văzut că erau oameni din toată țara. Am schimbat număr de telefon, m-au rugat să-i ajut unde au probleme. Da, am văzut lucrul ăsta. Bun, eu am fost prezent fizic vineri la întâlnirea asta. Am înțeles. Îi rog pe cei care ne urmăresc și care spun că da, se cer bani de la anumite partide să-mi dea în privat și detaliile, ca să facem niște emisiuni. Eu în această campanie vreau să fiu corectă și vreau să le arăt oamenilor fața nevăzută la televizor a candidațilir. Pentru că la televizor nu puteți să vorbiți ce vorbiți aici. Doamna, ia să vă spun ceva. De ce să dau eu 100.000 de euro? Că ăla e salariul meu pe mandat. Păi sunt nebun să dau... Nu aveți de ce, că sunteți persoană publică. Hai să ne înțelegem. Pentru ce să dau eu 200.000 de euro? Păi de ce? Înseamnă că am o problemă la... Da, vreun bombardier după undeva cu 7 dosare. Bombardierii, sigur că dau bombardierii. Bombardierii dau și uitați-vă la Aur ce bombardieri sunt acolo. Nu știu, domnule, dar sunt peste tot.
Eu îi văd și la PSD și la... Lăsați-mă, Iulian Dumitrescu e vreun curat de la PNL. Iulian Dumitrescu trebuia să ajungă șeful SRI, stați liniștite că nu e așa. Păi vedeți? Păi știu eu mai multe, dar eu i-am făcut denunț penal lui Iulian Dumitrescu. Iată. Ăla nu-și dorea, Iulian Dumitrescu nu și-ar fi dorit și el imunitate parlamentară? Păi nu, că a avut-o, nu, la Consiliul Județean sunt mai mulți bani, nu. A fost și senator de Călăraș. Nu, stați liniștită că nu. Sunt oameni din ăștia cu bube în cap, cu dosare penale care... Nu putem încadra la bombardier, că nu-i bombardier, ăla e în altă categorie, la gurere albe. La bombardierii pufii, da? Exact. Bun, am înțeles. Domnul Coarnă, vreau să discut cu dumneavoastră o altă chestiune. Am înțeles, vă felicit pentru această alegere. Să știți că doamna Șoșoacă, într-adevăr, este o voce importantă. Eu am susținut-o pe doamna Șoșoacă în pandemie cât am putut de tare și am fost alături de dânsa. Noi doi am vorbit, domnul Coarnă, aici n-am fost de acord. Protestul din 2 octombrie, mie mi-a lăsat un gust amar. Acolo, da. Și mie mi-a lăsat un gust amar acel protest. Am fost și eu prezent la acel protest, am văzut ce s-a întâmplat lângă scenă. Eu, credeți-mă, am intervenit. Păi era un grup din zona lui George Simion, de la Aur, băuți. I-am văzut eu, vreau să răstoarne scena. Pe scenă n-am apucat să văd ce se întâmplă. Practic eu când am venit, oamenii plângeau și îmi spunea, ia uitați domnul Coarnă ce se întâmplă. Eu nu înțelegeam ce. Păi ce se întâmplă? Păi se ceartă George cu Diana. De ce? Nu știau nici ei. Noi am venit pentru facturi și ei se ceartă. Ok. Eu m-am dus atunci către scenă. Instinctual m-am dus acolo. Erau ăștia de la Aur în jurul scenei și se scanda, dărma scena. Era o discuție de asta. De asta m-am și dus către scenă. Și ăștia boss le-am recomandat, am rugămintea la voi, terminați cu prostia asta, nu vă apucați voi să dărâmați scena, pentru că o să distruge și ideea de meeting. George, numai cu capul în jos, avea o mare problemă atunci, știți că a apăruse povestea aia cu călugărul și cu homosexualul de la PSD. Avea o problemă, stătea numai a plecat, nu ridica capul din telefon cu o glugă, deci efectiv era absent de la mișcarea asta. Și l-am rugat, ia-ți oamenii și pleacă de aici. Terminați, ia autorizarea doamnei Șoșoacă, lăsați-o în pace cu oamenii ei, plecați voi de aici, nu vă apucați voi să dărâmați scena, pentru că autorizarea era luată de Diana Șoșoacă, nu de George Simion. A înțeles până la urmă, a luat oamenii și a plecat de acolo, dar a fost la un pas să se întâmple un dezastru din punct de vedere constituțional în ceea ce privește mișcările de protest. Adică, practic, să ajungă să se bată manifestanții între ei. Da, eu vă întreb altceva. A fost doar vina lui George sau a fost o vină împărțită? Din ce am văzut eu, cei care forțau erau lui George Simion, cu distrugeri, cu demola scena și cu tot ce se întâmpla acolo. Pentru că până la urmă, analizând lucrurile la rece, fără să țin cu nimeni și încerc să fiu cât de obiectiv pot, autorizarea era Dianei Șoșoacă, George a fost acceptat în calitate de invitat și trebuia să se supună. Eu știu că lui George i s-a oferit microfonul, dar a refuzat. Iar i s-a oferit microfonul să meargă pe scenă să vorbească mulțimii. Și George a refuzat, v-am spus, era absent. Era într-o altă lume, ceva era cu el. El nu era acolo. El a plecat. Eu am vorbit cu el personal. I s-a oferit microfonul, cred că Lazarus. A venit și a dat microfonul și... Mi-aduc aminte când am făcut emisiunea la Global News, mi-a spus altceva. N-am înțeles. La Global News, când făceam emisiuni pe tema asta, aveați o altă părere, domnul Coarnă. Nu e părerea, sunt aceleași fapte pe care vi le spun acum. Sunt aceleași fapte. Sigur că putem discuta din oricare perspectivă doriți, dar dacă analizăm obiectiv, meeting-ul era organizat de Diana Șoșoacă, George a fost acceptat în calitate de invitat pentru că ea, dacă spunea nu venea acolo. Povestea cu dărâma scena era a lui George Simion, îi aparținea. Cei care erau băuți și erau în zona scenei erau de la el și știu că i s-a oferit microfonul și l-a refuzat. Bun. Eu vreau să vă întreb altceva. Bine, putem discuta că atunci eu am avut putem dezvolta dacă vreți. Nu mai contează. Se vorbește despre unirea naționaliștilor, pentru că unirea face puterea, da? Dacă toți ați lăsat orgolile la o parte și v-ați unit sub aceeași umbrelă, un partid, o grupare, nu știu, numiți-o cum vreți, nici nu contează, ați avea șanse să ajungeți al doilea partid din România și să intrați în guvernare, da? Da. Dacă sunt orgoliile mari și vă tot certa și vă tot împunge și ăla a făcut ăla adres cu tare, nu o să ajungeți la un numitor comun. Sunteți de acord cu mine?
Da, eu sunt de acord, dar dintotdeauna am susținut lucrul ăsta și am încercat să găsesc modalitatea prin care să ne unim și să creăm o forță care să fie cu adevărat pericol pentru PSD-PNL. Din păcate, nu se poate. Să știți că și eu, când am luat decizia asta să merg împreună cu Diana Șoșoacă, am plecat de la principiul ăsta odată. Dacă stăm fiecare cu olgurile noastre, rămânem separați. 2. Am analizat candidații, cunoscându-i personal pe toți, credeți-mă, îi știu personal, și am ajuns la concluzia că singura care este în zona suveranistă corectă astăzi în România este Diana Iovanovici Șoșoacă. Pe care presa din România o numește putinist. Bun, și pe mine mă numesc presa putinist, așa, și ce dacă? Nu mă deranjează. În România, dacă spui adevărul, dacă vrei dreptate, dacă îți aperi familia, dacă îți aperi religia, dacă îți aperi țara, ești putinist. Bun, domnul Coarnă, eu sunt de acord cu lupta tuturor naționaliștilor și susțin, pentru că sunt alternativa la această putere care ne cotropește de 34 de ani și care e putredă, absolut putredă. Exemplul cel mai grav de putreziciune este felul în care anumiți lideri de la PNL vor să obțină domnului Iohannis, președintele nostru aflat perpetu în vacanță, un post călduț la Senatul României. Primul pe liste, viitor președinte al Senatului, cu o casă renovată de 7 milioane de euro. Dar o primește oricum. Casa o primește oricum. Casa o primește în calitate de fost președinte, primește și 70 afară, da? Primește și ok. Mai bine îl luau afară, scăpam de el definitiv. Primește și 75% din indemnizație, primește acea vilă de protocol, primește secretare SPP. Deci omul e foarte bine din punct de vedere material. E foarte tare, da? Ca să tragă în continuare. Dacă țara asta vrea Iohannis, o să aibă Iohannis. Dacă nu vrea Iohannis, nu o să aibă Iohannis. Nu o să-l voteze. Se încalcă Constituția, sunt multe lucruri de discutat. Dar că până la urmă ajungem tot la electorat, la popor. Dacă poporul vrea Iohannis la București, o să voteze Iohannis. Dacă poporul nu vrea Iohannis, nu o să voteze Iohannis. El scoate, domnul Coarnă, îl scoate cu 3 luni înainte de expirarea mandatului. Ca să-l bage la Senat. Nu e cumva ilegal? Am aici legea. Legea zice așa, că președintele, da, stați așa, că e articolul 38. Da, cu președintele ăsta. Suspendare din funcție în cazul săvârșirii unor fapte grave. Nu știu ce, propunerea de suspendare poate fi inițiată de o treime din numărul deputaților și senatorilor. Îl pune sub acuzare, măsuri excepționale. N-ați văzut cum vor să facă ei? Să candideze independent, ei vor așa, să candideze independent pe liste de partid. Păi cum vine asta? Păi cum vine? Vor să modifice legea. Să creeze o excepție de la lege, că el, în calitate de președinte, în conformitate cu Constituția, nu are voie să fie membru unui partid politic. Și atunci se creează excepția asta de la lege și, ca să nu spună că fac legea pentru un singur om, o să mai dea 3 excepții, avocatul poporului și încă 4, ca să creeze o confuzie și să creeze, domnule, vezi că noi suntem corecți cu cei care nu au dreptul să candideze. Și atunci el poate să candideze independent pe liste de partid, adică nefiind membru partidului. Când închide mandatul, să înscrie în PNL și cu asta basta. Vacanța funcției, nu știu dacă se vede, articolul nu văd eu, da. 27, le arăt oamenilor. Da, cu vacanță. Păi, domnule, omul ăsta a fost 10 ani în vacanță, da? Da, și mai vrea încă 4 de vacanță. Da. Vacanță plătită. Președintele cercetător zice așa: președintele Iohannis își caută activ un cuib post-Cotroceni. A încercat prin forțe proprii la NATO, dar ușa transatlantică i s-a trântit în nas. La UE n-am pușcat nimic. A ajuns în situația umilitoare ca PNL să-l vâre cu forța în viitorul Senat, printr-o ficțiune juridică copiată de la Ion Iliescu. Nu era suficient că își încheie mandatele cu o moștenire deplorabilă, a ajuns să cerșească votul PNL și PSD. Ciolacu a zis că nu-l vrea, da, la o lege făcută. Nu, Ciolacu a spus că nu. Ciolacu o să voteze legea asta, nu vă uitați la el. Ciolacu a făcut-o la mișto pe asta. La mișto. Zice așa: în drumul spre Parlament, Iohannis va mai rupe câteva procente de la PNL și de la Ciucă. Expunerea de motive la proiectul depus de PNL e o contorsiune logică. Președintele în funcție poate candida ca independent pe lista unui partid, altfel i-ar fi îngrădit dreptul de a fi ales. Dar el are posibilitatea să candideze ca independent și nu lovește nimeni.
sau să demisioneze din funcție, să se înscrie în partid. Asta este soluția. Soluția corectă: dă-ți, domnule, demisia din calitatea de președinte, înscrie-te în partid și candidezi din poziția asta. Dar noi trebuie să avem președinte în alea 3 luni. Ce facem? Îi rămâne Ciucă, președintele Senatului. Nu e vacant, Iohannis. Nu e vacant. Adică și cu și fără Iohannis. Nu, că știi, se întâmplă dacă nu mai e el, scad cheltuielile. Da, și asta e bine. Deci tot răuiesc spre bine. Da. Zice așa: o altă problemă juridică e modificarea legilor electorale după începerea procesului electoral. Cu alte cuvinte, schimbarea regulilor în timpul jocului. Ei nu, acolo se încalcă Constituția. Nu poți modifica legea electorală când a început procesul electoral. E scris în Constituție lucrul ăsta. Zice așa: juridic, proiectul e la fel de fragil ca și legea din 2004 dedicată lui Iliescu. Doar că în 2004 România nu era în UE, statul de drept era doar un vis. Amendamentul de azi însă încalcă spiritul Constituției, care cere președintelui să fie deasupra partidelor. El va fi probabil atacat la CCR de opoziție, iar o eventuală decizie favorabilă a curții va fi probabil prilejul unui nou scandal public. Politic însă, candidatura lui Iohannis va avea efecte. PNL este un partid kamikaze, scrie Cristi Parda. Doamnă, eu dacă vreți politic vorbind, eu îmi doresc să candidez Iohannis, pentru că așa este. PNL o să piardă extrem de mult. Adică dacă adversarul greșește, lasă-l. Problema de fond se pune dintr-o altă perspectivă, din perspectivă constituțională. Când suntem noi corecți cu Constituția? Doamne, o respectăm sau nu? Sau fiecare face Constituția după bunul lui plac, o interpretează așa cum vrea el? Pentru că acum procesul electoral este declanșat. Tu n-ai voie să schimbi regulile jocului în timpul jocului. Imaginați-vă un joc de fotbal, de handbal, la început meciul schimbăm regulile. Este inadmisibil așa ceva. Adică e nulitate absolută. Nu ai voie să schimbi o regulă când jocul a început. Jocul electoral este început. Da? Nu ai voie să mai modifici absolut nimic. O să fie atac la curte, așa, și curtea e servită. 8 din 9 sunt ai SRI-ului. Restul povești. Da? Asta e discuția. Dar mie politic vorbind, face bine opoziție, face bine partidului SOS. Nu face rău. Pentru că oamenii, vă dați seama, o să acționeze în consecință, că românii nu sunt atât de proști cum îi crede Iohannis. Că Mămăligă nu votează, dacă se duc la vot oamenii ăștia. Da? Doamne, câți vin la vot ăia, câți or să vină? Eu cred că 50% or să vină. Cred și sper. Să vină măcar 50% din numărul. Dar stați un pic, că uitați-vă ce se întâmplă în Galați. Oamenii, ce să mai voteze acolo? Dacă mai vine Dumnezeule încă o fure din aia, trebuie să declarăm stare de nu știu care. Acolo e prăpăd ce se întâmplă în Galați, în Vrancea, dar în Galați în mod special. În Galați în mod special. Uitați-vă în Austria cum au tratat subiectul. Au avut informațiile meteo, au evacuat zona, au dus oamenii în spații de siguranță cu o zi, două înainte. Noi i-am lăsat acolo, noi i-am lăsat în fața Puhoiului, i-am lăsat în fața Valului, i-am lăsat în fața Primejdii, i-am abandonat. Domnul Coadă, știți că în Pădeal un PSD și-a făcut fermă piscicolă și că a deviat nu știu câte cursuri de ape și că acest Consiliu Județean Galați a avut nu știu câte miliarde de la buget să facă diguri, că oamenii ăștia aveau casele pe o zonă relativ inundabilă. Da, Consiliul Județean a tocat banii pe șoferi și secretare și amante și n-a făcut nimic. Și din motivul ăsta... Sunt multe discuții din punctul ăsta de vedere, pentru că știi ce se întâmplă când avem momentele astea de criză profundă, înțelegem ce s-a făcut cu bugetul, că a fost furat. Atunci înțelegem când totul se năruie. Dacă ai cutremur, dacă ai, Doamne ferește, inundații, dacă ai catastrofe de tipul ăsta, observi ceea ce au făcut ai noștri conducători cu banii în 35 de ani. Lucru pe care eu l-am spus și dumneavoastră de 30 de ani spun. Dar nimeni nu dispune în consecință. Uitați-vă cine conduce județele astea de 30 de ani. PSD și PNL. Iar oamenii au murit. Dacă votezi tot PSD și PNL, înseamnă că îți place să te omoare pe românești. Adică nu înțeleg logica. Ce ați mai bârfit-o pe doamna Șoșoacă? Am văzut-o, doamna, am văzut-o pe doamna, da. N-am bârfit-o niciodată. Absolut deloc. Eu tot ce am discutat cu și despre Diana Iovanovici Șoșoacă au fost discuții directe și cu probe. Niciodată n-am bârfit-o și nici nu fac eu lucrul ăsta de a bârfi. Pentru că luați din urmă și uitați-vă la discuțiile mele. Deci eu nu. Chiar a fost printre singurii care practic a ieșit și iese în spațiu public cu lucruri concrete și a rămas consecventă una peste alta.
Sigur că fiecare dintre noi greșește, sigur că suntem oameni și avem, știu eu, și momente de slăbiciune, putem greși și greșim cu toții, dar una peste alta, când faci o evaluare, pozitivul trebuie să fie pe plus. Da, eu vă întreb altceva. O să vă duceți la doamna Șoșoacă cu jumătate din filialele AUR, cu demisionarii, cei care v-au sunat după alegerile locale, că eu am vorbit și atunci, domnul Coarnă, și erau foarte mulți nemulțumiți. Îi trageți după dumneavoastră? Trageți cu piciorul? Majoritatea îmi strâng semnături mie acum. Da. Cum așa? De oamenii au venit acolo pentru mine, nu pentru Simion. Da, și spuneau, domnul Coarnă, noi venim pentru dumneavoastră, nu pentru George Simion. Da. Majoritatea strâng semnături pentru mine. Ce aveți în portofoliu? La Călăraș? Nu, domne, în țară. Câți vin după dumneavoastră? Păi nu, eu vorbeam de Călăraș aici. Eu vorbeam de țară. N-am dezvoltat pe țară pentru că eu mă ocup de Călăraș și am încercat să mă concentrez acolo pentru că am început de 3 zile. Semnături, îmi trebuie candidați, am nevoie de multe lucruri. Deci la doamna Șoșoacă nu e cu banii ca la Simion, e cu banii cum? Că și aici la doamna Șoșoacă sunt plângeri penale cu banii. Doamna, ce bani? Care bani? Păi cotizația asta la partid, că de-aia v-ați luat cu George Simion, de la cotizație, da? Eu i-am virat cotizația prin virament bancar, iar el a evidențiat-o ca fiind donație, adică a făcut un fals. Bun, la doamna Șoșoacă cum e cu cotizația prin virament bancar? Eu încă nu am plătit cotizație către partidul SOS, nu am aceste informații. În momentul în care o să plătesc, o să vă spun cum e. Mă anunțați și pe mine. Vă anunț cu drag. Bineînțeles să da. Bun, domnul Coarnă, vorbim de 40 de minute. Mai devreme, în cursul zilei, am stabilit că facem o emisiune scurtă. Cum vreți, dacă vreți să închidem, dacă vreți să mai stăm, mai stăm. Vreau să vă întreb altceva. Ajungeți în Parlamentul României. Da. Deputat SOS, da? Doamne ajută, să vedem. Doamne ajută. Care sunt primele 3 lucruri, primele 3 măsuri? Dacă ați intra la guvernare, dacă ați avea o forță, domnul Coarnă. Doamne, dacă intrăm la guvernare, sunt lucruri simple. Mergi pe energie și pe suveranitate. 2, nu 3. Recuperarea energiei și a suveranității. Asta trebuie să faci cu prioritate. Din reglementare și din aplicarea legii. Am soluții pentru fiecare problemă în parte. Trebuie să mergi să-ți recuperezi suveranitatea constituțională din cele 3 legi ale justiției, 303, 304, 305 și dincoace să-ți recuperezi resursele. România a cedat resurse energetice, a cedat transportul de energie, a cedat băncile. Da? Și atunci ce forță financiară... Cum? E frumos ce spuneți, e foarte frumos ce spuneți. M-ați întrebat și vă răspund. Iau contractele și văd acolo clauze care sunt respectate, ori nu sunt respectate, le atacăm și sigur unde putem să modificăm reglementarea pe legile offshore și alte legi care privesc energia. Mergem în reglementare, anulăm legea 555. Eu am soluții imediate, credeți-mă. Problema de fond este să am și forța politică să implementez lucrul ăsta. Că dacă nu ai forță politică, nu ai vot majoritar, nu poți să faci absolut nimic. În Parlament, domnul Coarnă, și dați nas în nas cu domnul Iohannis, președintele Senatului. Da. În viitoarea legislatură, da? O să ajungă. Ce îi spuneți domnului Iohannis? Dacă vine, dacă nu e în vacanță. O să-i spun ce a spus în mod constant, că a fost și este un trădător, că și-a bătut joc de România și de români. Asta îi spun. Ce am spus în mod constant. Da. Că a delapidat bugetul public cu avioane private și cu tot ce a făcut omul ăsta. Și a bătut joc de tot ce a fost mai bun în țara asta. România a fost cea mai mare agenție de turism pentru Marele Tăcut. Nu? Vă întâlniți cu domnul Marcel Ciolacu în viitoarea legislatură, pe holurile Parlamentului. Ce îi spuneți? Să-mi arate diploma de bacalaureat în original. Lăsați-mă cu diploma aia. Nu? Auziți? Dumneavoastră când ați terminat liceul? La 18 ani. Am în ce an? Filozofie. În ce an? Și eu tot la 18 ani. Doamnă, pe vremea noastră, notele erau întregi. Nu erau cu decimale. N-avea cum să dea 703 niciodată. N-are cum. Deci este imposibil aritmetic. Cine a făcut liceu până în 1989, nu erau note cu decimale, să ai media generală 703. Îți dădea ceva cu perioada 3. 33, 63, 36. Mea problemă, diploma de bac al lui Ciolacu. Da, așa este, doamnă. Așa este, doamnă. Și la mine nu mă interesează. De acord cu dumneavoastră, dar
Dacă am un om care nici... la filozofie și 5 la geografie. Dar nu de dumneavoastră vorbeam. Eu am terminat și eu tot am și eu niște 10 pe acolo. Dar e o altă discuție, nu despre noi e vorba aici. Dacă tu nici diploma nu știi să o falsifici, atunci, domnule, ea care o falsificat-o, că a venit... Nu e vorba de asta. Problema e ce face pentru țară. Poate să aibă 5 pe linie. Păi ce să facă, dar Ciolacu a fost în funcțiile astea, a avut decizia. Nu vedem cu toții ce face pentru țară. Adică nici n-am ce să-i spun, îi spun doar când te duci la pușcărie să-ți spășești pedeapsa pentru relele penale pe care le-ai făcut. Iată, o întrebare. Ați fost mulți ani liderul celui mai mare sindicat. De ce este acum terminat acest sindicat SNPPC din România? Ați făcut treaba acolo. Felicitări, veți face și în politică dacă ajungeți la guvernare. Păi, eu am fost liderul cel mai mare sindicat. El a terminat după ce am plecat eu, așa scrie doamna. Pentru că am muncit mult la acel sindicat. Eu veneam dimineața la 7, plecam la 12 noaptea, gestionam problemele punctuale, personale, generale, pe reglementare, în aplicare, apăram polițiștii, apăram pe cei care au abuzați. Asta am făcut eu la Sindicatul Național al Polițiștilor. Ajunsesem la 80.000 de membri, organizații în toată țara, eram afiliați la organisme europene. Deci da, iar în România și în Parlament am făcut tot ceea ce a depins de mine. Amendamente, inițiative legislative, m-am opus acestor rele pe care le-au implementat Ciolacu, Ciucă, Iohannis. Uitați-vă pe votul meu, uitați-vă pe inițiativele mele, uitați-vă pe activitatea mea. Dar sigur, eu am un singur vot. Nu sunt în poziția de a fi majoritar ca să dispun. Am făcut atacuri la Curtea. Toate atacurile la Curtea Constituțională erau gestionate de mine pentru că trebuiam să fim 50. Simion n-avea 50, Orban n-avea 50. Eu pendulam între ei pentru că ei nu se suportau, că asta era nivelul lor. Da. Vă întâlniți, domnul Orban candidează la president. Lucovici, da? Cum ziceam. Am văzut Lucovici, am văzut, da. Lucovici, vă întâlniți cu el pe holuri la Parlament. Da, cu domnul Orban, de exemplu, când a luat bătaie la Parlament, i-am spus să nu merg acolo, că o să-l alerge lumea. Și a zis, hai domnul Coarne. Și când am întors capul în 7 minute, l-alergau 200 de oameni. I-am spus, domnul, nu te duci acolo, că o să te alerge. Ei, nu. Ba da, zic că o să... Și l-a alergat. Ok, bun, ce să-i spun domnului Orban? Domnul Orban știe foarte bine ce i-am spus în mod constant. E cazul să plece acasă, adică... Domnul Orban ar trebui să se retragă, dar face bine și domnul Orban că el o să candideze, pentru că mai ia ceva de la Ciucă, adică mie nu-mi displace ideea asta. De domnul Ciucă? Nu, dar e bine să se împrăștie votul. Nu, da, auziți, doamnă, dacă există posibilitate, dacă există... Nu împrăștie domnul Coarnă, nimicul nu se împrăștie. Ba, se împrăște și nimicola. Se împrăște și nimicola. Are și el acolo de ciorbă, are ceva acolo. Vă întâlniți cu George Simion pe holurile Parlamentului. Cu George Simion? Da. Păi i-am spus destule lui George Simion, credeți-mă, între 4 ochi. Extrem de multe. Eu știu, i-am spus să nu se mai comporte grobian ca o maimuță, i-am spus multe lucruri. Să pună mâna pe carte, să facă amendamente, să citească Constituția, să lase telefonul, să vină cu lucruri concrete, să lase mai facă pe reporter. Înșelăciunea. Asta cu casele e infracțiune în codul penal. Înșelăciune, prezentarea ca adevărată unei fapte mincinoase. Ce spune el acum înșală electoratul. E infracțiune. Deci asta... Casa de 35.000 de euro. Cum? Doamnă, nu amesteca, vorbeam de acele apartamente, de asta să nu le amestecăm. Aia o casă la țară o faci și cu 27.000 de euro ce e acolo. O faci de închirpit și cu 5.000 de euro. Doamne, o faci, haideți să fim serioși, să nu ne bătăm cu apă rece aici. Cum să nu o faci? La țară a avut omul locul lui, a avut tot ce trebuie, a avut infrastructură, doar a venit cu niște materiale. Acelui om și a reconstruit-o. De acord cu dumneavoastră, dar ce spune el cu programul Simion se numește înșelăciune în codul penal, e infracțiune. Prezentarea ca adevărată unei fapte mincinoase. Nu, dom'le, că așa 34 de ani trebuia să fie tot Parlamentul la pușcărie. Acum sincer. Și copiilor. Păi adică, da. Păi de acord cu dumneavoastră, dar acum m-ați întrebat ce ea spune. Asta ea spune. Da. Ce să spun? Bun, mai vreau să discut o chestiune înainte să închidem, pentru că se tot vorbește despre războiul de la graniță, că se transformă pe bune și pe bune în al 3-lea război mondial. Da. Și am o declarație, da, vă rog, până găsesc eu declarația, pentru că astăzi avem o declarație importantă de la un general al armatei ruse care spune că are 3 ținte: România, Polonia și încă o țară. Imediat vă spun. Dar vreau să spuneți părerea dumneavoastră. Ia uitați-vă. Din Canada, salutare, vă văd live la Adriana Bagmuțeanu.
Vă pupăm. Deci toată diaspora, să știți că se uită la această emisiune. Și pup pe românii care muncesc în străinătate și care culeg fructe, ce fac ei, muncesc manual și ascultă la căști această emisiune, pentru că e singura emisiune corectă, domnul Coarnă, din toate emisiunile din România. Ia uite, și de Chicago se uită la noi. Da, avem foarte multe mesaje, le mulțumesc oamenilor, vă iubesc pe toți, sunteți minunați și vă mulțumesc că mă urmăriți. Și pe domnul Coarnă îl urmăriți. Serghei Lipovoi, 61 de ani, unul dintre cei mai apreciați generali de la Moscova, decorat erou al Rusiei, într-o rară luare de poziție, avertizează 3 state că se află pe radarul forțelor nucleare rusești. Lovim ținte militare din România, Polonia și Bulgaria. Dacă Ucrainei se va permite să tragă în noi cu rachete de... Dar sunt declarații făcute în mod constant de către Federația Rusă. Și noi suntem prioritate în declarațiile pe care le tot scoatem în spațiu public. Uitați-vă la acordul semnat de securitate între România și Ucraina, semnat de Iohannis la summitul NATO, la Washington, care e declarație de război și am discutat acel lucru. Acum, sigur că acele rachete nu pot fi gestionate de către armata ucraineană pentru că n-au infrastructura și pregătirea necesară. Ele vor fi gestionate de armata SUA. Și e clar că în momentul în care pleacă o rachetă de tipul ăla în Federația Rusă, reacția va fi asta. Iar ținta principală este România, pentru că avem baze NATO aici. Cogălnicianu, luați Cogălnicianu, luați de Veselu, Cogălnicianu și de Veselu și vor fi ținte cu prioritate. Și la Fetești, unde antrenăm piloții din Ucraina. Acum vreau să vă întreb direct, că ne știm de foarte mult timp de pe la emisiuni. O știți și pe doamna Șoșoacă, dânsa are un băiat de 22 de ani, eu am un băiat de 17 ani. În caz de război declarat, dumneavoastră aveți o fată care e plecată departe în Canada. Da, e în Canada, da. Dar e în afara oricărui pericol. Domnul Coarnă, cu mâna pe inimă, ca o mamă. Ce mă sfătuiți să fac? Să plec din țară că vine războiul sau să-mi las băiatul carne de mici, carne de tun, că fac ăștia? Eu vă sfătuiesc să faceți ce simțiți dumneavoastră. Mi-e greu să dau un sfat Mi-e greu să vă dau un sfat în situația asta, sincer să vă spun. Mi-e greu să vă dau un sfat. Eu nu rămân în țară, indiferent ce se întâmplă, eu rămân aici. Așa, eu vă faceți ce simțiți. Eu simt să rămân aici, indiferent ce se mi-ați cerut un sfat, vă dau un sfat. Faceți ce simțiți dumneavoastră că e bine în paradigma și în principiile dumneavoastră, care e binele dumneavoastră, faceți ce simțiți. Eu rămân în țară, eu nu plec din țară, indiferent ce se întâmplă. Da, copilul dumneavoastră e securizat, copilul meu nu. Doamnă, fata mea e plecată de mult. Nu erau discuțiile astea când a plecat fata mea. Fata mea e plecată de mult în Canada, nu de ieri. Ați întrebat de lucrul ăsta la ambasada Rusiei? A întrebat doamna Șoșoacă? Am discutat despre... Dom'le, am și un copil care mâine... Nu am discutat, doamnă. A fost vorba de 2 ore, nu am despicat firul în 4. Au fost niște lucruri generale despre pace, despre neutralitate, despre faptul că România nu este adversarul Federației Ruse și nu vrem conflict cu Federația Rusă și despre tezaur. Discuții generale au fost. Vă dați seama că nu am analizat noi punctual fiecare element în parte. N-am ajuns... Acum dumneavoastră vă dau rușii tezaurul înapoi. Doamne, a fost o discuție dacă am ajuns acolo, adică de ce să nu întrebăm? Păi da, normal, de ce? Nu. Bun, și am făcut rău că am întrebat? Nu, dar ați făcut ceva bine? Aveți un răspuns concret? Păi trebuia să stau acasă sau ce să fac? Nu, trebuia să veniți cu un răspuns concret dacă ați întrebat. Păi răspunsul a fost simplu, că tezaurul rămâne... Vă spun ce ne-a răspuns. Că e datorie de război din al 2-lea război mondial al României către Rusia, că am atacat și am făcut ce am făcut. Copilul meu o să fie tot datorie de război? Păi dacă nu știm să ne opunem acestor conducători PSD-PNL care distrug România, o să fie copiii noștri datorii de război. Da. Doamna, războiul e aproape, lucrurile se întâmplă, suntem într-o dinamică extrem de agresivă. Uitați-vă că deja, vedeți, eu spun de vreo 2-3 ani, dar știți ce îmi pare rău? Că tot ce am spus s-a adeverit și chiar îmi doresc să nu se mai adeverească. Și plătesc oameni nevinovați. Ce în Ucraina, oamenii simpli sunt cei mai nepăstuiți acolo. Lor le-au murit copiii în război, dar ei nu vor războiul ăsta. Mergeți în Ucraina și întrebați pe cei din stradă, pe cei amărâți. Nu vor războiul ăsta. Nimeni nu vrea războiul ăsta, cu excepția globaliștilor. Este un război
al globaliștilor care practic se îmbogățesc de pe urma lui. Uitați-vă la vânzările de armament, uitați-vă cât armament cumpără România astăzi și la ce prețuri. Luați F-35 acum, 36 de bucăți la un preț de 30 de ori mai mare decât în Polonia. Bani dați, aruncați pe armament. Și noi nu avem bani de pensii, nu avem bani de salarii. Amăriții de la Galați și de la Vrancea le-au dat 2000 de euro, iar pe cei din Ucraina ținem hoteluri de lux cu 800 de euro pe lună, cu toate facilitățile din lumea asta, cu tratamente medicale, învățământ gratuit și așa mai departe. Și pe ai noștri ținem în corturi pe ploaia asta, corturi de 2 lei și le dau 2000 de euro și au pierdut tot, case, animale, tot. Și își bat joc de ei. Păi asta e țară? Ăștia-s conducători? Ăștia mai merită? Da, asta e țara în care trăim. Dacă electoratul dorește tipul ăsta, pare posibilitatea să-i păstreze. Că la Galați a păstrat și uitați-vă în ce stadiu i-a adus. Am văzut, ferească Dumnezeu. Da, e incorect, domnule. La alții le dai și la ai tăi îi ții vai de mama lor. Nu se poate așa ceva. O întrebare de la domnul Paul Iurei. Mulțumesc că ne urmărește în fiecare seară. Zice așa, din sursele mele, Diana a cerut 5 milioane de euro atunci când a fost la ambasada Rusiei. Este adevărat, domnule Coarne? Nu, exclus. Nu, astea sunt zvonuri aruncate așa în spațiu public ca să o discrediteze. Doamna, noi am fost 4 deputați acolo. Am fost eu, doamna Șoșoacă, a fost Mihai Lasca și domnul, cum îți numele, Teamurit, cum îl cheamă, de la Sibiu. A fost Laur, deputat Aur, a fost el cu Revoluție. Îmi scapă numele. Deci am fost 4 deputați. Nu. Cu domnul Lasca? Cu Mihai, oricând, nu e o problemă. Eu țin legătura cu Mihai. Doamnă, e sigur că vrem cu toții să creăm o forță. El candidat pe Răzvan Constantinescu la prezidențiale. Da, știu lucrul ăsta foarte bine. Domnul Răzvan Constantinescu e un om serios. Eu îl respect și... Și o susține pe Diana sau cum? N-am ajuns la nivelul ăsta, v-am spus eu de 3 zile. De 3 cereți răspunsuri. De 3 zile. Hai să fiu sincer cu dumneavoastră. Vineri am avut prima întâlnire față în față. De atunci am hotărât că mergem împreună. Am stabilit niște linii de principiu. Deci n-am ajuns în profunzimea. În ultimii 2 ani sunteți un om de principiu. Cu fiecare v-ați întâlnit. Francis Tobă, scrie cineva. Domnul Florina Voicu. Francis Tobă. N-am înțeles. Cu domnul Marin v-ați întâlnit, ați discutat principii. Da. Cu PPUSL v-ați întâlnit, ați discutat principii. Cu ăștia de la AUR v-ați întâlnit, ați discutat principii. Și? Păi dacă n-au respectat, doamnă, dacă nu s-au respectat, mi-am văzut. Să știți că la PUSL n-au fost niciun fel de problemă. Oamenii așa au ținut cuvântul față de mine, n-am ce să le reproșez. La PUSL, pe alegerile locale, eu aveam o datorie morală față de cei care m-au susținut pe mine la Călăraș. Trebuia să le ofer un partid să candideze, pentru că oamenii trebuie să candideze pe partid, că era listă de consilieri. Iar cei de la PUSL, n-am nicio problemă cu ei. Au fost oameni serioși, s-au ținut de cuvânt față de mine, am plecat în condiții rezonabile de la ei, n-am nimic să le reproșez, deci totul a fost în limita bunului simț. N-am de ce să spun ceva greșit despre cei cu care am discutat eu din PUSL. Niciun fel de problemă. Dar discuția a fost doar pentru județul Călăraș, atât. Dar e incorect, adică la locale ați avut căluțul, da, simbol al campaniei. A fost singurul partid pe care l-am avut la îndemână ca să ajut. Am scos consilieri, doamnă. Dacă n-aveam partidul ăsta, nu scoteam consilieri. Am scos 5 consilieri pe partidul ăsta. Tot e bine. Vedeți? Păi, bineînțeles. Bun, ce mesaj aveți, domnul Coarnă, ca să închidem? Pentru cei care ne urmăresc, diasporenii, vă salut pe toți. Iată, Spania, Italia ne urmărește, toată diaspora. Mulțumesc, distribuiți emisiunea asta că este importantă. Sper să fie ultimul partid până la alegeri, domnul Coarnă, să nu mai... N-are cum, că dacă e ultimul, ori mă retrag, ori e ultima. Adică altă soluție nu mai există. Nu mai există. Nu, mă retrag și gata. Mesajul e simplu. România nu aparține globaliștilor, România aparține patrioților. Viitorul nu este al suveraniștilor, viitorul este al patrioților. Trebuie să înțelegem lucrul ăsta și să privească cu atenție la listele de vot, să vadă că singurul candidat care îndeplinește aceste condiții, aceste criterii de patriot suveran, de om care își iubește țara, familia și neamul, este Diana Iovanevici Șoșoacă. Eu spun lucrul ăsta cu tărie, în comparație cu tot ce avem noi acum pe acea listă. Luați de la Marcel Ciolacu, Nicolae Ciucă, marele independent Mircea Joană, care n-a fost, nu este și nu va fi niciodată independent, și pe cine vreți să mai discutăm noi de pe lista aia. Singurul om care îndeplinește și ține la poporul ăsta este Diana Șoșoacă. Și
Eu sper că împreună să găsim calea și să contăm într-o eventuală guvernare pentru 2025-2028. Pentru cei care vor să vă contacteze, să vină să se înscrie în partid, ceva. Eu sunt la Călăraș, cei din Călăraș îi aștept la Călăraș. Eu mă ocup de organizația Călăraș. Dacă sunt alții la nivel de țară, numărul meu de telefon mă sună și cu drag stau de vorbă cu ei și găsim o soluție. N-am nicio problemă. Puteți să le dați numărul meu de telefon, eu pot să-l spun public. 0728 28 26 24. Deci repet, 0728 28 26 24. Cine dorește orice tip de informație de la mine mă poate contacta și știu oamenii că mă sună în mod constant și mă întreabă diferite lucruri de la pensii, la dosare penale, civile, contestații și așa mai departe. N-am o problemă să mă sune. Cine vrea să vină în politică, cu drag verificăm. Cine vrea alt tip de informație, la fel. Dacă mă pricep, îl ajut. Dacă nu, îl îndrum unde să meargă să-și găsească soluția. Da. Mulțumesc, domnule Dumitru Coarnă. Și eu vă mulțumesc. Doamne ajută, vedeți? De la un sfert de oră am făcut o oră, vedeți? Da. Deci înseamnă că a mers bine. A mers bine emisiunea noastră. Mulțumesc mult pentru... Mulțumesc și succes, domnule Coarnă. Ce să zic, suntem alături de dumneavoastră. Poate mergeți într-o zi cu noi în campanie la Călăraș. Vă invit când o să merg cu doamna Șoșoacă. Mă invitați, domnul Coarnă, de un an de zile tot îmi ziceți de Călăraș. Păi și dacă vă invit, veniți? Da, domnule, vin, da. Bine, doamne. Vreau să vin să văd pe doamna Belantoni la Călăraș acolo. Am o rugăminte. Doamna Belantoni e subiect separat, mergeți la dumneavoastră, că n-am niciun fel de contact. Nu, ascultați-mă un pic. Nu am avut, nu am și nu vreau să am niciun fel de contact cu doamna Belantoni. Fiecare cu ale lui, să fie sănătos. Dumneavoastră, uite, de data asta chiar promit că vin. Dacă îmi ziceți când aveți acțiune, îmi fac timp. Eu mi-aș dori să vorbesc și cu doamna Șoșoacă. Mi-aș dori că o să facem acțiuni la Călăraș, să mergeți atunci cu noi, în zilele respective. Îmi fac timp. Vă anunț în timp util. Da. Bine. Mulțumesc, domnule Coarnă. Succes în alegeri. Dar oricum mai vorbim până la alegeri. Ne mai vedem de 2-3 ori, da. Bine. Mulțumesc, seară bună! Mulțumesc, dragii mei, tuturor pentru că ne urmăriți, distribuiți această emisiune, mai ales în diaspora. Acolo contează diaspora, o să voteze la aceste alegeri. Mulțumesc tuturor! Seară bună!